Milioane de români goniți din propria țară își lasă acasă copiii, pleacă la muncă afară, ani de chin până revin doar din vina statului. Sluși pentru un acoperiș deasupra capului. Românie, cât îi mai lași să-și bată joc de tine, câtă supă la plic băgăm ca să-și facă ei bine. Zim copile, de Crăciun tactul o să se întoarcă. Nu știi, așa-i când ai rate la bancă. Zim copile, crezi că va coborî Dumnezeu să facă curat în parlament, să nu-ți mai fie greu? Spune fratele, imposibil, dar am un sfat: intră cu mitraliera în parlament. La măturat, își cer prea mult, eu prost, îmi cer iertare. Ești liber să bagi muncă pentru 16 milioane, ești liber să-l vezi pe tactul doar pe videocall, să-ți cumperi haine din SH că nu o să ai bani de mall. N-am nimic cu nimeni, dar sincer sunt sătul ca bufonii din parlament să ne tot tremură carnea pe mine când mă gândesc cât suntem. Însă degeaba că curat tot nu avem. Cunosc familii cu celofan la geam, le